Masterclass-ul cu Doru Șupelă pe employer branding e absolut genial. De la modalitatea de abordare a subiectului foarte profesionistă și cantitatea de informații livrată până la modul în care reușește să coaguleze toată informația de la grup. Fără nicio îndoială, este una dintre cele mai bune investiții pe care le poate face o persoană care, dintr-o funcție de resurse umane sau chiar un CEO sau un antreprenor. E foarte util masterclass-ul ăsta. Eu am venit aici dintr-o nevoie a organizației noastre, dar și dintr-o nevoie de-a mea de a deveni mai bun și cred că am reușit în 8 ore deja să învăț mult mai multe chestii și să-mi sedimentez niște lucruri pe care cumva le bănuiam despre employer branding. A fost extrem de util. Dincolo de noțiunile familiare pe care le știu deja, care vin din marketing, mi-a plăcut foarte tare că a pus reflectoarele pe faptul că munca este o marfă, ca toate celelalte, iar companiile ar trebui să conștientizeze lucrul ăsta pentru a atrage talentele necesare pentru dezvoltare și pentru îndeplinirea obiectivelor de business. Îți dă perspectiva asta din trei unghiuri, e partea de marketing, este partea de HR și partea de gândire de business și recomand oricui să folosească cele trei pălării. Mixul pe care a reușit să-l facă de gândire strategică, de informații bazate pe cercetare și știință și partea de povești. Iarăși, jos pălăria pentru cum le-a îmbinat și le-a adus împreună. Aș recomanda și altora să vină la acest curs. Chiar sunt curios ce zice Doru despre Iași și cum s-a simțit el la Iași. Salut! Vă mulțumesc tare mult pentru modul în care m-ați primit și sunt foarte bucuros să descoper aici o comunitate de oameni de marketing și HR și oameni de afaceri extraordinar de bine pregătită și foarte interesată de ceea ce se întâmplă actual în lume și ceea ce înseamnă un management modern. La ce am văzut aici, din punct de vedere al comunității de afaceri și oameni tineri în poziții de management în companii care sunt foarte ambițioase, am mare încredere că Iașul va fi foarte curând un egal al Clujului, al Timișoarei, al Bucureștiului și poate să și depășească.